Vin colindătorii, lumina să vestească leruile. Cu tineri aceștia ce pot să înflorească leruile. În campusul lumia, visul prinde viață leruile. Sprijinul acesta e speranță în dimineață leruile. În noaptea de taină colindăm cu vestele leruile. Despre tinerețe și vise celeste leruile. Îi trimite Sfântul să ne încerce mila leruile. Pentru autii să le fim lumina leruile. În campusul lumia, lumina se adună leruile. Pentru autiști o lume mai bună leruile. Oferă special un dar de iubire leruile. Un SMS simplu poate o fi împlinire leruile. Gazdelor creștine, fiți azi mai aproape leruile. Pe tineri aceștia nu-i lăsați în noapte leruile. Cu sprijin și har zidim împreună leruile. O casă de suflet cu a cerului cunună leruile. Gazdelor creștine, haideți împreună leruile. Să clădim o lume mai bună leruile. Pentru acești îngeri tineri plini de har leruile. Să le fim alături, să le fim un dar leruile.